Salutare fraților, eu sunt Fazrasi și bine v-am regăsit la un nou clip de pe acest canal. N-am mai postat de foarte mult timp, dar noi de parcă chiar am stat degeaba, adică în vară am filmat chiar și vloguri. Am filmat vreo 50 de clipuri de pe Pobrol și cred că și lucrez și la un montaj de ceva timp cu Brawl Stars. După cum vedeți, am făcut și 37.500, este bestul meu. Da, am făcut și win-ul, am făcut și challenge-ul acesta Brawloween. L-am câștigat și dacă știați, dacă nu știați, eu până acum am fost free-to-play. Adică n-am băgat în viața mea bani în Clash Royale sau Brawl Stars. Mergem aici pe cont, adică tot ce vedeți aici, toate skin-urile pe care le vedeți, toate Brawl Pass-urile, am fost free-to-play. În fine, nu prezint acum chiar tot contul. Dar ideea e că eu am fost free-to-play până acum. Numai că, nu știu de ce, dar îmi doresc să am aici la colecție, mai mult la colecție, sincer, decât să joc cu ele, aceste skin-uri, Witch Shelly, Calavera Piper și Werewolf Leon. Pentru că ăsta e și ultima dată când pot să le cumpăr, ultimul an. După nu o să le mai vedem niciodată în shop. La nou mai vedem pe Rosa și aștept că, poate, cred că o să se bage o ofertă mai șmecher, gen la 79 de gemuri la 39, cum este Piper acum. Și ai ăștia, Swamp Genie, cont pe Angola, Headless Rider Stu și Ghost Quick, sigur peste 2-3 ani o să primească o reducere imensă, deci n-are sens să le cumpăr acum, numai pentru Pimpec. A venit timpul, așteptam o ofertă, deci de-aia s-a făcut și ultima zi, pentru să împlinit și ultima zi, pentru că eu așteptam o ofertă de 2 săptămâni, aștept o ofertă value și au venit numai 2 oferte care au fost foarte proaste. Una era de 5 lei în care primeam un mega box și 100 de coinuri și una era la 125 lei când primeam 3 mega boxuri, 1000 de coinuri și 100 de gemuri, adică cu 100 de lei îmi iau 360 de gemuri. În fine. Hai să nu mai vorbesc foarte mult și o să bag imediat 100 de lei și revin, vă promit. După cum observați, plata a fost făcută și 360 de gemuri, băi, n-am mai avut atât de multe gemuri niciodată. Am 373 de gemuri acum, sunt bogat, nu mai sunt free-to-play. Mergem aici, Witch Shelly, ăsta, fără mișto, Calavera Piper, parcă n-aș fi luat-o. Nu mi se pare wow, mai ales că, de fapt, iau și pentru Pimpe, că peste câțiva ani o să iau tot Pimpe-ul ăsta. Deci Witch Shelly-ul, e genial skin-ul ăsta și de-aia o să-l cumpăr primul. Cel mai frumos, unul dintre cele mai frumoase skin-uri din joc. Am băgat 360 de gemuri ca să-mi ajungă și pentru la vară și Hai să o luăm și noi pe fundal, unde e Shelly și aici jucam cu... Așa, stați secundă să eu așa dau select, după am făcut o rank 29, 950, bestul meu, am dat fei la 1000 de trofee, așa, dar am făcut și tot contul 750, dacă se vede, gen cel mai prost brawler, uite, are 750 de trofee. Acum o să cumpăr un skin care mai îmi place, Werewolf Leon, e unul dintre cele mai șmechere de skin-uri și el, gen, sincer chiar mi-l doream de foarte mult timp, mi se pare mai ok, uite, și îmi place mai mult, dar băgăm bănuțul, frate, asta vrea super celula, să băgăm bănuțul. Ia uite. E un skin șmecher și, de la 150 de gemuri la 80 de gemuri, e o reducere mare, adică înainte băgam 50 de lei numai pentru un skin, acum cu 50 de lei mi-au 2 skinuri, ceea ce mi se pare extrem de value. Luăm și pe Leon. Hai mă, că e skin frumos, frate, e skin frumos, rău. Și acum am 2 din 8 skinuri.
Na, îmi plac mai multe skin-uri de aici, dar ăsta Calavera Piper, bă, mi-aș lua o din nou pentru colecție, că în rest nu mi se pare un skin super șmecher, adică na, pentru 40 de gemuri e foarte șmecher, dar nu-mi place mie, nu știu, nu prea îl văd juca, nu prea l-aș juca, așa, na, 215 gemuri, ioi, man, ioi. Hai să o luăm și pe ea pe fundal, că dacă tot am băgat bănuțul, am băgat bănuțul. Mai de viața mea, ce-am ajuns. Unde îi? Aici, pai pe piperul. Pai pe piperul. Bă, e un skin frumos, da. Dar, din nou, nu sunt eu fanul lui numărul 1. Aici nu știu cu pinurile astea dacă o să vină și la anul. Sper că o să vină, că anul asta nu le iau. Asta o să vină la anul, nu? Da, o să vină. Că uite aici spunea că e last chance to buy, aici nu spune nimica. N-aștept că o să vină la anul o ofertă mai șmecheră. Am 176 de gemuri și nu o să-mi cumpăr Brawl Pass-ul viitor. Poate vă întrebați de ce nu o să mi-l cumpăr. Faza e că tot într-un fel vreau să rămân free-to-play, adică nu o să bag bani neapărat, uite, pentru brawler de pe shop de 50 de lei, pentru Brawl Pass. Încă vreau să mai mențin treaba asta cu free-to-play și doar o să-mi cumpăr skin-uri, care skin-urile, după cum știți, nu te ajută cu nimica. Vreau doar așa să le am la colecție. Brawl Pass-ul o să fac cum am făcut până acum, o să iau un sezon pe contul mare, un sezon pe contul mic și așa mai departe. Da, cu astea 176 de gemuri, cred că o să... nu e nimic pe shop. Șmecher. Cred că o să le păstrez până la iarnă și la iarnă poate băgăm. Dacă clipul ăsta strânge 50 de like-uri, la 50 de like-uri, chiar dacă e mult, la iarnă o să bag 5 milioane în jocul ăsta. Ce am ajuns să fac? Nu o să-mi iau Star Power ăsta, că nu mi se pare value. Am șansa legendară 0.21. Tot nu vrea să-mi pice Meg cu Sandy, în fine. Că toate astea fiind spuse, eu am fost Fazi Raspi. Sper că v-a plăcut clipul ăsta în care mi-am rupt portofelul. Și noi o să ne revedem data viitoare.